erupă și un vulcan pe cale să erupă în Galeria Olteană. Acestea sunt câteva dintre datele de pornire ale derbiului etapei. Știința redevine o forță în fotbalul românesc. Deja primul 11 e știut pe de rost de olteni și nu numai. E o mare plăcere să vezi un meci cu o asemenea atmosferă. Fotbalul recucerește Craiova, sau mai bine zis, știința recâștigă publicul cu seria de rezultate bune din ultima vreme. Andrei Vochin și Emil Grădinescu vă invită la cel mai așteptat meci al etapei. Aceasta este, prieteni, atmosfera în care merită să te faci fotbalist. Atmosfera care s-a format aici la Craiova cu 2 ore înainte de meci, atunci când stadionul era aproape plin. Oamenii veneau cu tot arsenalul unei întâlniri fotbalistice la stadion, cu fularuri, cu eșarfe, cu steaguri, și la un moment dat am avut impresia că trebuie să-i vedem pe gazon, nu pe Dănciulescu, Niculescu sau Torje, ci pe Brigel, Tigana sau Antonioni. Da, este atmosfera din vremurile bune ale Craiovei Maxima. Actuala echipă a Științei vine după o serie de 3 victorii în campionat, o serie care fără îndoială a readus publicul la stadion înaintea acestui meci capital pentru mersul pe viitor al tinerei formații oltene. Un șirac de victorii care a cristalizat până la urmă o echipă, pentru că iată că după victoria de la Farul, cel care a dat startul acestui șir de succese, Universitatea se prezintă în aceeași formulă, evident păzită de suspendări și accentări. O formulă cu Bornescu în poartă, Dănănaie, Găman, Stoica, Rose, Prepeliță, Dilevski, Șoavă, Ubei și frații Costea în atac. Dinamo, liderul campionatului, neînvinsă în acest retur, după 3 victorii și 2 remize, într-o formulă standard. Desigur, dilema lui Mircea Rednic este cum arată atacul, în 3 sau în 2. A optat pentru formula de 2 atacanți, cu Dănciulescu și Claudiu Niculescu de data asta. Iată, poate chiar în ciuda Craiovei, Rednic trimite în teren 2 jucători formați aici în acest oraș. Și în ciuda faptului că Marius Nicolae, rezerva numărul 1, să-i spunem așa, a dinamoviștilor, este fotbalistul care a marcat golul prin care în tur Dinamo a câștigat cu 1-0 în fața Universității Craiova. Da, dar să știi că nici în tur n-a fost titular Marius Nicolae. Da, să știi că antrenorii mai mizează pe o superstiție, dacă vreți. Eu aș spune că e mai mult decât o superstiție, aceea de a introduce în primul 11 fotbaliști care provin de la echipa împotriva căreia joacă. Așa se întâmplă în această seară, probabil, sau ăsta a fost unul dintre raționamentele pentru care Mircea Rednic a optat pentru Claudiu Niculescu în față, în pereche cu Dănciulescu. O pereche care a înscris în Liga 1 peste 300 de goluri. Practic, este cel mai prolific cuplu de atacanți în activitate. Craiova așadar cu Bornescu în poartă, Dănănaie, Stoica, Găman și Rhodes sunt cei 4 apărători, Prepeliță, Dilevski și Șoavă la mijloc, Mihai Costea, Ubei și Florin Costea în atac. Dinamo rămâne coșmarul Universității Craiova dacă este să judecăm după ceea ce s-a întâmplat în timp în istoria fotbalului românesc. În ultimele 20 de meciuri jucate, Craiova a câștigat unul singur, acum 6 ani, în 2003, atunci când oltenii au învins cu 3-1, era în ultima etapă, iar dinamoviștii au aliniat aici la Craiova o echipă de tineri, o echipă chiar de juniori, o echipă în care se afla Ciprian Marica, cel care înscria în acel mai 2003 primul său gol în Liga 1. O să vă invităm să comentați cu noi acest meci prin SMS la 1211, să răspundeți corect la întrebarea din fotbal. Primii 2 vor câștiga câte un super telefon mobil. Da, și acum stadionul erupe. Intră pe teren cele 2 echipe. Arbitrii sunt la centru Cristi Balaj din Baia Mare, la cele 2 dușe Octavian Șovre și Dorin Mudura, ambii din Oradea.
Tribuna Craiovei este plină de viață și de speranță, iată, și o coreografie care se întinde la ambele peluze până la urmă. O pregătire specială, sunt aproape 30.000 de oameni în tribunele stadionului. Capacitatea este de 27.000 de spectatori. Să zicem că sunt 27.000, este o zonă tampon între public și galeria lui Dinamo. În rest, este aglomerație mare la stadion înainte acestui meci. Circa 10.000 de cereri de bilete refuzate suporterilor Universității Craiova înainte de această partidă, dar și o organizare jos pălăria, fostul mare internațional Sandu Boc, care este observatorul acestei partide, va permite ca ea să ia startul, pentru că totul a fost pus la punct la porțile stadionului. Nu mai există în momentul acesta oameni care să forțeze intrarea. Cei care n-au avut bilet rămân în fața televizoarelor pe Antena 1 pentru acest adevărat derby al etapei cu numărul 23. O partidă pe care Dinamo o începe din postura de lider cu 46 de puncte, iar Craiova undeva pe locurile de Cupa UEFA cu 38 de puncte. Se va ține un moment de reculegere în memoria celui care a fost Gică Ene, fost internațional român și observator al Federației Române de Fotbal. Da, și un fotbalist, aș spune eu, important, de vreme ce în sezonul 58-59, când evolua la Rapid, a ieșit golgeterul campionatului, apoi a făcut o carieră spectaculoasă la Dinamo. Dumnezeu să-l odihnească. Au început să zboare din acele torțe aprinse la peluza din stânga. Au fost câteva torțe aruncate în sectorul galeriei dinamoviste, galerie care răspunde fluturându-și steagurile. Dinamo va avea lovitura de începere. Echipa lui Mircea Rednic atacă în această repriză la poarta din dreapta. Acesta este Florin Șoabă, unul dintre puținii fotbaliști ai Universității Craiova care știu cum e să învingă pe Dinamo. Doar el și Andrei Prepeliță au izbutit acest lucru. Șoabă pe vremea când evolua la Rapid, iar Prepeliță la FC Argeș. Arbitru Balaj întârzie începerea meciului, așteptând probabil ca spiritele să se potolească în tribună. Peluza din dreapta pare a fi incendiată de numărul mare de torțe aprinse. Un spectacol de sunet și lumină aici la Craiova, un spectacol fascinant, aș spune eu, dacă nu s-ar întâmpla nimic, dacă sănătatea nimănui n-ar fi pusă în pericol de aceste torțe. Aceste torțe care fac o atmosferă, i-aș spune eu, sud-americană, dar o atmosferă pe care o vedem foarte des, de exemplu, și la Belgrad. Foste și actuale glorii ale fotbalului oltean, ale fotbalului românesc, în tribună. Iată și pe poetul Adrian Păunescu, un mare susținător al echipei gazdă. Meciul va întârzia binișor. Iată, suntem deja cu aproape 7 minute în întârziere. Vasile Turcu, acționarul dinamovist, este principalul conducător al delegației dinamoviste la acest meci, în absența lui Cristian Borcea, plecat în Germania pentru investigații medicale. Iată și pe președintele Ligii Profesioniste, Dumitru Dragonicer, pe care v-ați putut vedea intervievat și
știrile sportive ale Antenei 1. Iar acesta este Cristi Balaj, în opinia mea, cel mai bun arbitru român. O alegere, iată, inspirată a Comisiei Centrale a Arbitrilor la cel mai important meci al rundei, cel mai bun arbitru român. Cristi Balaj are la activ încă 2 partide Universitatea Craiova-Dinamo, ambele câștigate de dinamoviști. Nici n-ar fi greu, de vreme ce în ultimele 20 de meciuri a fost doar o victorie a Craiovei, au fost 14 succese dinamoviste, restul rezultate de egalitate și începe cel mai important meci al etapei cu Dinamo în posesie. Primă minge în adâncime pentru Dănciulescu, deviere încercată spre Claudiu Niculescu. Claudiu Niculescu a continuat cu același Dănciulescu și Bornescu este nevoit să iasă la marginea careului cu această degajare lungă spre omologul său Lobonț. Dinamo într-o așezare 4-4-2 cu această pereche de mijlocași centrali, să le spunem defensiv, deși eu cred că în această seară vor veni și în atac. Este vorba de Malic și Îndoi. De partea cealaltă, Universitatea Craiova cu deja celebrul de acum 4-3-3. Va fi foarte interesantă disputa din mijlocul terenului, acolo unde 3 mijlocași ai Universității Craiova a priori vor trebui să înfrunte 4 halfi ai dinamoviștilor. Este o atmosferă apocaliptică, într-adevăr. Un fum dens a coborât, iată, la nivelul gazonului și cred că este foarte greu pentru jucători să evolueze în asemenea condiții. O centrare care ajunge în careul Craiovei și o intervenție extraordinară a lui Bornescu. Distingem destul de greu ce se întâmplă în careul formației gazdă. Da, intervine arbitrul Balaj, care îl trimite la marginea terenului pe Îndoi. Iată aici marea ocazie a lui Îndoi, cu un șut din apropiere, parat extraordinar de Bornescu. Mare șansă de gol a lui Dinamo, care bate acest corner. Boxează Bornescu, nu foarte departe. Dinamoviștii rămân în careu, minge ridicată. Dănănaie este acolo cel care respinge. Nu știu dacă cei din peluza ocupată de Galeria Craioveană au văzut ceva din acest start de meci. Cert este că Dinamo a avut cea mai importantă ocazie în minutul 2, hai să-i spunem, și iată-l pe Îndoi trimis să-și scoată acel bandaj elastic de pe picior, pentru că el se poate confunda cu șortul craiovenilor. Asta este logica pentru care Balaj a făcut acest gest. Minge în adâncime pentru Mihai Costea, a fost pasa lui Șoavă. Lobonț a fost primul care a ieșit din tunel la recunoașterea terenului. Asta se întâmpla acum 2 ore, când stadionul desigur că era plin. Și el a încasat o mare parte din fărăturile în Galeria Oltenia. Dinamo din nou în atac. Cristea înapoi, centrează Bruno Simao, iese Bornescu și reușește să rețină balonul. Se joacă mai mult în jumătatea Craiovei, în acea zonă de război în acestui meci. Gabi Tamaș, exact la această primă intervenție, trebuie să fie foarte atent, pentru că vârfurile Universității Craiova au capacitatea de a schimba totul într-o fracțiune de secundă. Minge acum pentru Claudiu Niculescu, a fost bine plasat acolo Găman și a respins până la Dorel Stoica. Acum Șoavă, întors cu totul de Papa Malic. Foarte bun pressingul lui Dinamo. Îndoi pasează însă greșit, Ubei înapoi la Șoavă și acum o minge pentru pătrunderea lui Florin Costea. Reușește un prim dribbling, pasă la fratele său, Mihai Costea. Centrarea lui Mihai Costea, blocată însă la sacrificiu de Blei. Primul corner al Craiovei. Cornerele vor fi faze foarte interesante în această partidă. Ambele echipe stau bine la acest capitol, câte 11 goluri marcate conform statisticii furnizate de colegul meu de la Gazeta Sporturilor, Ionuț Iordache. Crista este la prima bară, Ubei cu ambele brațe ridicate, pleacă centrarea și trece pe sub minge Prepeliță. Minge recuperată. Redilevski centrează acum destul de bine Ubei, se înalță și respinge Tamaș. Mingea rămâne în zona de apărare a lui Dinamo. Un umăr la umăr câștigat
corect de Bruno Simao, care l-a dat la o parte pur și simplu pe Prepeliță. Și acum lungul de linia lui Ndoi, internaționalul senegalez, care face o pereche redutabilă în centrul liniei de mijloc cu compatriotul său, Papa Malik. A scăpat mingea în afara terenului Găman și a cerut mult prea ușor lovitura liberă. Cristi Balas este un arbitru pe placul spectatorilor, al telespectatorilor, pentru că lasă jocul liber și lasă pe fotbalist să se bată cu adevărat pentru fiecare minge. Mircea Bornescu a fost rezerva lui Lobonț la jocul naționalei din Slovenia, la Celie, deci când România a câștigat cu 2-1. Fumul dens încă nu se risipește. Atmosfera este senină. Iată-l pe Mihai Costea, reușind să treacă de emoții. Revine stopperul lui Dinamo, respinge acum Tamaș. O centrare care îl căutea pe Florin Costea. Și faul comis de Prepeliță. Semnalizare de la marginea asistentului Dorin Mudura din Oradea. Acesta este Ndoye, senegalezul, care a jucat de 25 de ori în echipa lui națională. Are un gol marcat, dar atenție, n-a jucat împotriva niciunei țări europene. De altfel, Dinamo este o formație care are în acest moment în teren, cu excepția lui Simao, numai fotbaliști internaționali. O minge la care s-au invitat Șoavă și Rose. O minge care ajunge totuși în brațele lui Bărnescu. Deocamdată Nicolo Napoli, antrenorul Craiovei, l-a plasat pe Ubei în zona stângă pentru a încerca un duel 1-1 cu Blei. În precedentele două meciuri, leonezul era folosit undeva în spatele celor două vârfuri, frații Costea. Acum o intervenție pe care Balas o consideră regulamentară și posibilitate de contraatac pentru Craiova. Reușește să tragă Florin Costea. Costea în careu. Costea continuă, pasă spre fratele său, Mihai Costea. Se ceartă, frățește cei doi. La fotbal. Mari probleme în duelurile 1-1 cu frații Costea și cu Obei pentru fundașii dinamoviști. Din nou Obei încercând centrarea. S-a repliat însă Torje și este doar tușă pentru Universitatea Craiova. Torje, poate cel mai bun jucător dinamovist în derbiul din etapa precedentă, cu Rapid, și acum o minge scăpată în afara terenului de Dorel Stoica. Are de dat un răspuns Stoica în această seară la acea declarație a lui Cornel Dinu, anume că Dorel Stoica are viteza unui joagăr. I-a promis un gol pe care îl va dedica după ce în meciul trecut a dedicat reușita din penalti, în meciul trecut de aici de la Craiova, nepoților săi. Moții și Tamaș, ambii testați în acest început de partidă de frații Costea. A fost o excelentă deviere și iată-l acum pe Dănciulescu, pasându-i lui Claudiu Niculescu, lăsat însă în offside de defensiva craioveană. Iată-l imagine pe Claudiu Niculescu, care are 119 goluri înscrise în Liga 1, dar aproape jumătate dintre acestea, 41, marcate pentru Universitatea Craiova în perioada 1998-2001. Pasă cu călcâiul al lui Ubei, gest tehnic splendid al leonezului. Acum Mihai Costea. Mihai Costea traversează terenul, nu i s-a oferit vreo variantă de pasare și din această cauză a trebuit să facă pasul înapoi. Dilevski pentru Dănănae. Minge spre care a sprintat Florin Costea. Deocamdată rămânem cu amintirea acelei uriașe ocazii a lui Ndoi din primul minut al partidei. În rest, circumspecție și un pressing agresiv al dinamoviștilor, mai degrabă al dinamoviștilor. Atunci când Craiova încearcă să construiască pornind din apărare, Dinamo avansează
cu 5 sau 6 jucători în terenul advers, încercând să împiedice construcția. Am văzut și o replică a Universității Craiova mai devreme, un balon câștigat la 40 de metri. Echipa lui Nicolo Napoli încearcă să fractureze liderul la jumătatea terenului, practic să-i separe pe cei doi atacanți de mijlocași. Acum Florin Costea a făcut o preluare largă și a permis lui Bleicher, care a strâns bine în centru, să respingă. Ritmul este bun pentru acest start de partidă. Rose a încercat o pasă cu efect, degajarea lui Tamaș îl lovește pe Florin Costea. Balaș face ordine pe teren, l-a trimis și pe Mihai Costea să-și rezolve problema echipamentului. L-a depistat. Cu o sângerare. Cu o sângerare, da. Da. Atacul talpa al lui Tamaș se lasă însă avantaj, însă pasa spre Prepeliță este imprecisă. Recuperează Bruno Simão. S-a plasat bine Rose. Ubei, Rose pleacă pe contraatac. Pasa însă îl găsește prea avansat. A greșit Ubei, care n-a izbutit nici recuperarea. Și iată acum pe Bruno Simão. În partea stângă, Dinamo are un jucător rapid, Bruno Simão, și unul lent, dar foarte tehnic, cum este acest Adrian Cristea, care se află acum la balon. Cristea caută sprintul unui atacant, însă nici Dănciulescu, nici Claudiu Niculescu nu s-au sincronizat cu pasa mijlocașului. Iată intervenția cu talpa al lui Tameș, s-a lăsat jocul să continue și acum Florin Costea profită de o ezitare a lui Moții. Faza continuă pe partea dreaptă, intră spre suprafața de pedeapsă și va fi lovitură liberă pentru Universitatea Craiova. Prepeliță este fotbalistul faultat de Bruno Simão. Moment important al meciului. Lovitură liberă pentru un stângaci mai degrabă. De aceea Ubei este cel care își potrivește mingea. Și poate și de aceea Șoavă s-a deplasat tiptil către acea zonă. Șoavă a mai jucat pentru Universitatea Craiova în sezonul 2000-2001. N-a reușit însă să marcheze vreun gol până acum pentru Știință. Lobonț a terminat de aranjat zidul. Nu este un zid înalt, stoperii fac marcaj, trage Ubei, a respins însă în doi din zid. Și atât pe Mihai Costea încercând să țină mingea în acea zonă periculoasă pentru apărarea lui Dinamo. Prepeliță. Forțează Dilevski. Moții nu are niciun fel de emoții și trimite în afara terenului. Iată-l în imagine pe jucătorul care a fost al Craiovei în perioada 2003-2005. A jucat 39 de meciuri pentru Universitatea Craiova. A încercat să croșeteze acolo Dănănaie până la urmă. Cristea ține balonul, dar zona este periculoasă, chiar și pentru un jucător de tecnicitatea ieșeanului. Acum Dorel Costea, capitanul Craiova. S-a plasat bine Bruno Simão și a rezolvat tehnic această fază. O pasă spre Ndoi. Ndoi a analizat ca multă vreme toate posibilitățile. Iată acum atacul Craiovei cu pasa lui Mihai Costea spre Ubei. Mingea rămâne în teren. Ubei îl are în față pe Blei. Duel câștigat de dinamoviți, dar este corner. Oltenii încearcă să provoace aceste dueluri 1-1 pe flancuri, simțind că aici pot crea pericolul. Imagine spectaculoasă acestui stadion tixit de lume. Pleacă centrarea. Dorel Stoica a încercat să-l paseze cu călcâiul și este acum
O șansă de contraatac pentru Dinamo cu Torje, ajuns din urmă și deposedat de Spase Dilevski. O fază de contraatac în care vârf de atac era Gabriel Tamaș. A sprintat din propriul teren până către poarta lui Bornescu. Deocamdată jocul este oprit pentru că un dinamovist se află căzut la pământ. Antrenorul Mircea Rednic a pierdut doar 5 din cele 29 de meciuri în deplasare ale lui Dinamo. Este singurul antrenor din Liga 1 care a câștigat de 2 ori campionatul. Vorbești tot anul 2009 cu doar 6 euro credit. Înscrie la oferta anului. Cosmote, alături de tine. Revenim pe stadionul Ion Oblemenco. Usman Doi are probleme la spate, de câte îmi dau seama. Să ne lămurim cât de curând. L-am văzut și pe antrenorul Nicolo Napoli la meciul cu numărul 50 în Liga 1. Nicolo Napoli, care a ținut să marcheze acest eveniment, acest derby, îmbrăcându-se la costum. El ne obișnuia să stea pe banca tehnică în tren. Cred că Usman Doi nu mai poate continua. Este semnul de schimbare pe care îl fac cei din stafful medical. Probabil că este vorba de o întindere. Senegalezul nu mai poate continua și iată planurile lui Mircea Rednic primesc o lovitură. Va intra Boștină. Va intra Boștină în locul lui Usman Doi, care părăsește terenul șchiopătând. Dinamo pierde ceva forță la mijlocul terenului, dar va câștiga o tehnicitate în plus, pentru că Gabi Boștină este un fotbalist căruia îi lipsește agresivitatea, însă are din plin tehnică în acel stâng al său. Da, și iată momentul intrării lui Gabi Boștină, care n-a mai înscris de 2 ani și jumătate pentru Dinamo. N-a mai înscris în Liga 1 de 2 ani și jumătate. Este enunțul corect. Da, pentru că a marcat în cupă în meciul de la Târgu Mureș. Blei. Papa Malik. O pasă incomodă pentru Claudiu Niculescu. Atacat hotărât de Joshua Rose și este aruncarea de la margine pentru Dinamo. Din nou Blei. Va fi mingea lui Bornescu. 2 jucători de la Dinamo erau în careu, niciunul dintre ei n-a atacat această minge aruncată lung, dar imprecis de Bornescu. Încearcă să recupereze Dănănae. Dănănae contrat violent, se va ridica și mingea este a lui Găman. Bornescu. Dinamo se apără la 10 metri de linia de centru. Poziția avansată a liniei defensive. Este o armă cu 2 tăișuri. Dacă liniile dinamoviste se țin apropiate, nu este niciun fel de problemă. Dacă se deschide mijlocul terenului, atunci fotbaliști iuți precum Ubei sau frații Costea pot surprinde această linie avansată a liderului. A fost un stop nereușit al lui Ubei, destul de crispat, ca și, aș zice, începutul acestei partide. Ubei practic joacă în zona lui Florin Costea, zona în care juca altădată Florin Costea. Asta este surpriza într-un 11 omogen și identic cu cel din etapele precedente. Aceasta este surpriza lui Nicolo Napoli. Acum Joshua Rose cu o pasă către Costea cel mic, a intervenit acolo Tamaș, care răspunde cu o minge lungă pentru Claudiu Niculescu. Degajează bine Bornescu, ieșit din careu. Papa Malik a câștigat acest duel aerian, dar mingea ajunge la șoavă, la Rose și același Papa Malik este cel care recâștigă posesia pentru Dinamo. Cum Adrian Crista. Atacat și faultat de Dilevski. Adrian Criste a marcat 3 goluri în acest sezon pentru Dinamo, ultimul dintre ele în derby la acel 3-0 din etapa precedentă cu Rapid. Iată acum această minge în adâncime. Iese Lobons, care are o execuție foarte dificilă, dar care i-a ieșit perfect.
Exact asta a vrut să facă, să rupă atacul. Iată-l pe Mihai Coste acum, obținând aruncarea de la margine în duelul său cu Cosmin Moții. Cosmin Moții, cel care a venit la Dinamo într-un pachet mai larg de jucători și era văzut ca un fel de umplutură. Până la urmă, el a fost piesa cea mai importantă. Pasă acum tare pentru Mihai Costea, n-a putut să recepționeze mezinul familiei Costea această minge, care ajunge acum pe stânga la Ubei. Rose demarcat pe flancul stâng, dar nu-i poate pasa, acum nu-i poate pasa Ubei. Primește Florin Costea. Florin Costea trage acum, Florin Costea, minge grea pentru Lobons. Nevoit să boxeze, minge ajunge acum la Prepeliță, centrare bună lui Prepeliță. Este gol! Este un gol senzațional marcat de Florin Costea. Minunată execuție! Bijuteria lui Costea cel Mare, care își ridică regatul Olteniei în picioare cu acest al 10-lea gol marcat în Liga 1. Dar el este numărul 10, Florin Costea. Un gol de excepție. Numărul 10 răscrie golul cu numărul 10 în această ediție de campionat. Nota 10 pentru golul 10 al numărului 10. Încă o dată, iată, șutul lui Florin Costea, care însă mai avea ceva de spus la această fază. Vine Prepeliță, centrează Prepeliță și Costea are o execuție magnifică. Un Eurogol marcat de Florin Costea. Foarfecă pe care o putem vedea pe CNN, așa cum săracul Lobonț a mai pățit-o și cu Cursarul în urmă cu ani buni. Se lipește Bogdan Lobonț de aceste Eurogoluri care îi macină poarta. Important pentru soarta acestui meci este că Universitatea Craiova conduce pe Dinamo cu 1-0 la mijlocul primei reprize. Este un gol care incendiază și tribuna, dar și meciul. Dinamo așteaptă răspunsul de la Ionel Dănciulescu, fotbalistul care a marcat numai puțin de 14 goluri Universității Craiova în toată cariera lui. A debutat chiar la Electroputere într-un meci cu Universitatea Craiova și pe deasupra mai e și Oltean. Incredibilă seria lui Florin Costea. 6 goluri marcate în ultimele 4 partide. Sau mai bine zis 3 partide și 22 de minute. Aceeași minge lungă pentru frații Costea, a fost acolo Tamaș, a văzut traiectoria balonului și a respins în afara terenului. Florin Costea nu se vinde până în 2012, a anunțat patronul Mititelu, el care a pus o clauză serioasă de câteva milioane bune pentru Alceda. De cealaltă părere este Ilie Balaci, dar hai să vedem acțiunea lui Costea cel mic, cel care este blocat de Moții. Moții a reușit să repare greșeala lui Tamaș. Iată-l pe Rose, sunt foarte bine la intercepție, la pând a fost Rose, o pasă lungă care îl prinde însă în offside pe Florin Costea. Jucătorii nu aud fluierul arbitrului Balaci în acest vacarm. Cristi Balaci nu se dezminte, a lăsat jocul liber, pe cât de liber s-a putut lăsa. Un joc fluent și marcat de acest gol spectaculos. Și să știi că nu se menajează de rog Balaci, pentru că lăsând jocul liber și el trebuie să alerge mai mult. Nu judecă egoist această partidă, ci încearcă să ne ofere nouă, celor din tribună și dumneavoastră celor de acasă, ca o partidă de gal. Acum este intrarea în centru a lui Dănciulescu, cel care cere o lovitură liberă și primește un cartonaș galben. Dănciulescu a căzut singur. Începuse să se lase pe pământ înainte de a fi atacat. A protestat și a primit cartonașul galben. Da, nu l-a atins. Nu l-a atins, iar Balaci a văzut excelent. Nu numai că a văzut, Balaci are și marele avantaj de a fi jucat fotbal la nivel bun, a spune eu, de vreme ce a evoluat în Liga 2 în România și Liga 1 din Ungaria.
O pasă nereușită a lui Găman, în vreme ce Rednic și... Rednic a ieșit la marginea terenului, probabil pentru a protesta față de această decizie a lui Balaj. Decizie absolut corectă. Probabil că își va retrage cuvintele dacă va apuca să urmărească recursul etapei de duminică seară și studioul din această seară cu Radu Naum și Mihai Stoica invitați acolo, pentru că toate fazele importante vor fi reluate acolo, după cum ele pot fi urmărite și pe gsptv.ro. S-a ridicat fanionul de la margine pentru o reactivare de poziție de offside al lui Dăncilescu. L-am văzut și pe Octavian Șovre și încă o dată acest gol de senzație. Scris de Florin Costea. Nici nu știu dacă mai trebuie să analizezi ceea ce n-au făcut fundașii central la o astfel de bijuterie. Cred că nici lor nu le venea să creadă că Florin va avea o astfel de execuție. Mihai acum în fața porții, este acolo Bruno Simao. A degajat la timp pentru că venise peste el Prepeliță cu acea alunecare. Era cu sabia deasupra capului Bruno Simao, totuși a rezolvat calm această situație. Șoav acum cercând pasa spre Costea, de la Malik balonul ajunge la Rose și faultul lui Bley îl oprește din acțiune pe jucătorul australian. În imagine George Bley, ganezul adus de la Louvier. Are un meci în echipa națională a țării sale într-o partidă cu Sierra Leone. Probabil că de asta Nicolo Napoli l-a plasat aici pe Ubei, ca să se înțeleagă mai bine între ei. Fază fixă pentru Craiova. Bate Ubei. S-a înălțat Bruno Simao, el a respins cu capul. Cristea, Craiova rămâne într-un pressing extrem de avansat și de agresiv și recuperează. Ubei, cel care a centrat, cel care totuși nu cred că s-a întâlnit cu Bley în acea partidă, pentru că Ubei joacă fundaș stânga. Nu, și mai mult decât atât, meciul acela datează din anul 2000, ca să zic așa. Da, sprintează Torje. Ajuns din urmă și deposedat corect de Joshua Rose. Dinamo urcă la pressing. Viteză contra viteză în acel duel, pentru că și Rose și Torje sunt jucători de viteză. Șoavă și Bley sunt fotbaliști mai lenți. Probabil că acolo va fi duelul. Iată, minge scoasă în stânga către Bruno Simao, fundașul dinamovist, curcă mult, încearcă să-l facă uitat pe Pulhac, pentru că Diabate n-a reușit acest lucru. Uitați, în pauză avem studio pe Antena 1, un studio care va analiza evenimentele din această primă repriză și au fost, slava Domnului, multe faze importante care merită să fie comentate. Repeliță, o pasă bună, offside, așa este, la Mihai Costea. Și fusese și a doua oară. Dacă Mihai Costea era lăsat să continue acțiunea, pasa sa îl găsea pe Florin într-o altă poziție de offside. Florin Costea la golul cu numărul 10 în campionat. Iată, l-a egalat pe Spadaciu în fruntea clasamentului golgheterilor. Într-un fel se face dreptate pentru atacanți, pentru că Florin Costea este singurul atacant din top 3 în clasamentul golgheterilor. Până acum Spadaciu era urmat de Paraschiv, doi mijlocași. O greșeală a lui Ovidiu Dănănae, încearcă să profite Cristea. O pasă rapidă pentru Claudiu Niculescu. Precizie însă insuficientă acelei mingi, câștigate acum de Simao, dar este aruncare, da? Aruncare de la margine pentru Dinamo. Cristea din nou. Cristea l-are în față pe Dorel Stoica. Încearcă să le evite. Traversează terenul. Se întoarce, minge pe stângul și încercare de pasă filtrantă, însă mingea nu trece de zidul Craiovei. Înapoi Ubei pentru această degajare a lui Rose. Moții n-are voie să greșească și nu greșește. Simao acum către Boștină în centrul terenului. În față nu prea este mișcare între atacanții dinamoviști. Dănciulescu a coborât pentru a face legătura între cele două compartimente de mijloc și de atac. Acum Boștină încearcă să combine și iată, reușesc să paseze. Formația care izbutește să paseze cel mai bine din Liga 1 a dus mingea până către aproape de poarta lui Bornescu. Boștină atacat de Dilevski. Papa Malik.
Craiova se apără bine la această tentativă de atac a oaspeților și iată Dinamo este nevoită să dea mingea înapoi la nivelul fundașilor. Bruno Simao, Boștină, nu este atacat de nimeni acum. Îl întâmpină Dilevski, acțiune rapidă, un 1-2 între Dănciulescu și Claudiu Niculescu, dezjucat însă de apărarea Craiovei și acum o minge în adâncime pentru sprintul lui Mihai Costea. Blei este însă cel mai bine plasat și ganezul scoate mingea în afară terenului. Meciul respectă cam același scenariu al partidei Craiovei de la Galați de runda precedentă, când Universitatea a deschis repede scorul și apoi și-a așteptat adversarul în propria jumătate, încercând să declanșeze contraatacul. Acum Ubei l-are pe Roz în stânga, dar îl preferă pe Florin Costea în mijlocul careului. Este însă Moț cel care degajează înalt în jumătatea adversă de teren. Un jucător foarte important este acest Pase Dilevski în angrenajul tactic gândit de Napoli, jucătorul cu numărul 13. Pe la el trec multe baloane în faza de construcție a Universității Craiova. Uite cât de sus a urcat linia de fund dinamovistă și de asta a încercat să profite Șoavă cu o minge în spatele fundașilor pentru Ubei. A greșit însă pasa. O minge însă imprecis, mult prea puternic. Rose se apără la Dănciulescu și câștigă mingea. Ubei. Florin Costea. L-a așteptat un pic cam mult pe Ubei să ajungă să sprinteze pe marginea terenului. Acum la centru Boștină, Papa Malik, rămas fără prietenul său, dar pasează acum bine către Claudiu Niculescu. Claudiu Niculescu întoarce la Malik. Boștină schimbă acum cu Cristea. A urcat și Bruno Simao, cel care încearcă o centrare. A reușit până la urmă. Șutul lui Papa Malik trece departe de poarta lui Bornescu. Senegalezul a câștigat multe mingi la centrul terenului. Este o piesă importantă în angrenajul lui Dinamo. Da. Din orice unghi am dat această reluare. Golul e la fel de frumos. Este un gol superb, o execuție de mare jucător. Am văzut lucrul ăsta și pe DVD-ul cu Marele Dobrin. Are și el o execuție de genul acesta, un DVD care încă se mai găsește în număr mic la centrele de presă, un DVD pe care nu trebuie să-l scăpați. Ubei a plecat prea devreme. Offside semnalizat de Mudura. Julius Ubei a pierdut prima parte a pregătirii de iarnă din cauza că n-a avut permis de intrare în Turcia. Da, reluarea poziției afară din joc a lui Ubei. Este o confirmare dată de benzile care se văd pe gazon. Acele benzi care provin de la modul în care este tăiată iarna. Acum a fost încercuit acolo Prepeliță imediat de 3 jucători dinamoviști care încearcă să câștige mingea cât mai aproape de poarta lui Bornescu, să forțeze adversarul să greșească. Este însă, atenție, o armă cu 2 tăișuri, este un joc modern, dar în momentul în care dinamoviștii sunt scoși din joc, atunci intervin problemele mari pentru linia de fund. Intercepția lui Tamaș. Tamaș urcă, încercând să asigure superioritate pe flancul drept. Reprimește Tamaș. Tamaș se dezechilibrează, însă revine și încearcă acum centrarea, obținând, nu obține nimic. Este doar out de poartă. Tamaș a urcat și etapa trecută la primul gol marcat în derbiul cu Rapid. El a angajat atunci foarte bine pe Torje, care a dat centrarea de gol. Boștină pentru Cristea. Bună preluarea lui Cristea, care îi va da bătăi de cap mari lui Dănănaie, probabil. Da, Balaj lasă jocul să continue. Foarte tare pe picioare este Rose. Pasă bună a lui Rose. Stop reușit Florin Costea. Faultat însă de Tamaș, colegul său de la Național. Costea și Tamaș s-au întâlnit înainte de meci. Costea stătea pe banca de rezervă a Universității Craiova când Tamaș împreună cu alți fotbaliști dinamoviști au venit să-i salute. Imediat aceștia au plecat, cum pleacă acum și Florin Costea către poarta lui Loboț. Costea! Loboț! Bare! Mingea rămâne! Costea!
Fantastica serie a fraților Costea continuă. Mostră de contraatac, colaborare între fotbaliști și destin, pentru că Bara a intervenit acolo pentru a-i oferi mingea de gol lui Mihai Costea. Iată ce a făcut Florin Costea, mai întâi cu Blei și apoi cu Simao. Șutul acestuia a fost respins în bară cu degetele de Lobonț, cel care n-a mai avut ce să facă în momentul în care Mihai Costea a trimis mingea în poartă. Rămâne un singur semn de întrebare: poziția lui Mihai Costea în momentul în care Florin a tras la poartă, dar ne vom rămâne la o primă eroare. Teribilă forța de pătrundere a lui Florin Costea. Dinamo forțând flancul. Acolo este Cristea, este doar out de poartă. Sau poate faul în atac. Un gol pe care Lobonț îl primește într-o manieră asemănătoare cu partida cu Serbia. Sârbii cam tot așa ne-au dat, după un șut în bară care a ricoșat apoi la Jovanovic. Minutul 36 și iată, Craiova se distanțează. Are 2-0. Au înscris frații Costea. Dănciulescu. Privește Cristea. Boștină. A urcat și Blei. Pasa lui Boștină cu boltă. Jucată din prima de Blei pentru Torje. Torje centrează din alergare. Se opune însă Rose. Corner Dinamo. Până acum Joshua Rose a pierdut un singur duel cu adversarii direcți. Acum lovitura de la colț pentru Dinamo. Atenție la această fază, deoarece Universitatea Craiova a primit jumătate din goluri în Liga 1 din fază de colț. Centrarea acum a lui Torje, în care se înalță acolo Blei. Până la urmă mingea rămâne la jucătorii echipați astăzi în albastru. Florin Costea, cel care a marcat primul gol și l-a creat pe cel de-al doilea, încearcă să-l testeze la sprint pe Șoavă. I-a dat temă. Și Șoavă îl ceartă și are și de ce. Pentru că Florin Costea trebuia să paseze mult mai devreme, atunci când Șoavă avea culoare și avea o poziție foarte bună. E obișnuit cu parteneri de atac cu viteză mare, fratele său și Ubei. Nu s-a așteptat ca Șoavă să apară în acea zonă de teren și în partea dreaptă. Acum Dinamo încearcă să iasă, să depășească acest moment critic. Este un moment șocant pentru orice echipă să primești două goluri în prima repriză. Blei lansat pe partea dreaptă, l-are în față pe Rose. Blei face un stop mult prea lung, i-a permis australianului să intercepteze și acum ajutor reciproc în faza defensivă. Ubei a câștigat balonul, o pasă pentru un alt sprint al lui Mihai Costea, însă timingurile celor doi frați nu s-au suprapus. Da, s-ar putea ca euforia provocată de cele două goluri să le întunece puțin mintea fraților Costea. Craiova are în continuare nevoie de toată luciditatea, desigur printre alte 100 de elemente indispensabile, are nevoie de toată luciditatea pentru a menține acest avantaj, cred, nesperat și de jucători și de antrenori sau de conducători. Dinamo n-a primit niciodată în această ediție de campionat două goluri în prima repriză. Da, o statistică interesantă, în timp ce noi avem reluarea golului 2 primit de Lobonț, o pasă înapoi pentru Bogdan Lobonț, degajarea acestuia undeva către centrul terenului, acolo unde Niculescu iese la primire. Boștin acum. Dănciulescu. Acesta este Papa Malic. Torje a fost unul dintre cei mai buni jucători din partida cu Rapidul. Torje încearcă pe centru, agreață mingea însă Dorel Stoica. Și iată contraatacul pentru sprintul lui Florin Costea. Costea trece de Tamaș.
Însă Tamaș revine. Costea mai încearcă un dribbling și îl reușește și pe acesta. Centrează foarte bine. Prepeliță își așează mingea pentru șut. Contraatac de nota 9. Totul a mers perfect, minus momentul finalizării. Dinamo este în corz, Dinamo este în genunchi în aceste momente în care euforia din tribună a coborât pe teren și a dat viață unor jucători extrem de talentați cum sunt acești frați Costea. Să vedem cât va ține bazinul de energie pentru jucătorii de atac ai Universității Craiova. La aceste sprinturi repetate sunt puse în pericol și fibrele musculare, se pot produce întinderi. Trebuie să fie atenți craiovenii. Deocamdată Ubei gestionează bine la mijlocul terenului un balon și îl face măgăruș pe Papa Malik. Acum Mihai Costea a fost devansat până la urmă de Moț, cel care a finalizat, a încheiat o fază ce putea să fie periculoasă. Poate la fel de periculoasă ca această ratare a lui Prepeliță. Ghiuleaua mijlocașului a trecut pe lângă poarta lui Lobenț. Da, ocazie imensă, ocazie pe care aveți șansa să o revedeți în studioul Antenei 1. În pauza partidei, Radu Naum, Mihai Stoica și Cristi Giambașu vor analiza prima repriză. O primă repriză din care au mai rămas mai puțin de 5 minute. A exagerat acolo cu mingea și acum fault, da, lovitură liberă pentru Dinamo la intervenția lui Spase Dilevski. Avem o jumătate de penalti pentru că pe teren se află Claudiu Niculescu. Primul moment delicat pe care Claudiu Niculescu are șansa să-l ofere Craiovei. Cum o trăie acest moment băiețelul lui de 10 ani, care este copil de mingi la această partidă, fiind junior aici la Universitatea Craiova. Da, este chiar copil de mingi la poarta lui Bornescu. Claudiu Niculescu are în față un zid din 6 jucători de la Craiova. Claudiu Niculescu în bară! În bară, au de poartă. Este a doua ocazie a dinamoviștilor în această seară la Craiova. După cea din minutul 1 ratată de în 2, vine această lovitură liberă pe care Claudiu Niculescu a expediat-o în bară. A câțiva centimetri de golul cu numărul 120 în Liga 1. Câtă precizie poate avea la aceste faze fixe Claudiu Niculescu. Torje înconjurat rapid de mai mulți adversari agresivi. Iată acum pe Adrian Cristea. Ține de minge Papa Malik. Boștină. Iese la întâmpinare Șoavă. O pasă bună încercată de Torje. Aproape că ajunsese mingea la Adrian Cristea. Dinamo forțează acum pe flancul drept. Blei îl are față pe Ubei. Papa Malik. Boștină. Boștină scoate din joc pe Mihai Costea și primește Boștină, care pierde balonul, nu protestează, recuperează Tamaș și Dinamo este gata să rea atacul. Le-ar prinde bine dinamoviștilor un gol marcat în acest final de repriză. Craiova deocamdată are un avans important, 2-0 prin golurile marcate de frații Costea. Craiova a coborât destul de mult liniile, chiar dacă este o aglomerare în zona centrală. Această scădere de nivel ar putea să le dăuneze oltenilor. Până una alta, Costea Florin este cel care n-are sarcini defensive pronunțate în această seară. Acuză o accidentare. Sarcina lui e să-l terorizeze pe Tamaș, se pare. Iată momentul în care Tamaș, din greșeală, fără să vrea, l-a lovit peste față pe Costea cel Mare. Aruncare de la margine pentru Universitatea Craiova. E clar strategie această coborâre de nivel a Universității Craiova, de vreme ce un aut la 10 metri de linia de fund este întors până către careul lui Bornescu de jucătorii Universității. Da, este un joc convenabil sau un scor care conduce la un joc convenabil de Craiovei. Craiova încearcă să trăiască în atac. Ce greșeală lui Dorel Stoica.
Dorel Stoica a încercat o pasă spre portar, a intuit însă Claudiu Niculescu. Deci și golul ăsta putea să-i dedice lui Dinu, că mister nu cred că s-ar fi supărat. Da. Craiova încearcă să trăiască în atac, spuneam, prin aceste zvâgniri ale fraților Stoica, foarte iuți și mai ales greu de deposedat. L-am văzut puțin mai devreme pe Tamaș, care a mângâiat în glumă nasul lui Florin Costea. Părea să-l oblojească pe mai tânărul său adversar. Iată o minge care sare acum la Spase Dilevski. Și Mihai Costea îl va lua la fugă acum pe Moții. Da, îl sucește de 2 ori, scapă de el, Moții revine. Centrare pentru Florin Costea. A ajuns însă în brațele lui Lobonț. Venise foarte tare pe partea stângă Ubei, fără om. Acum sunt 4 jucători ai Universității Craiova scoși din dispozitiv, dar pasa lui Torje este întârziată de intercepția lui Șoabă. Idee bună a avut Papa Malik cu această pasă excelentă și încercare de lob a lui Dănciulescu, demarcat extrem de inteligent. Dar și stopul a fost bun și intenția, pentru că Bornescu era un pic ieșit din poartă, execuția însă a lăsat de dorit. Încă 2 minute din această repriză. Nu uitați, la pauză vă așteaptă în studioul Antenei 1 Naum, Mihai Stoica și Giambașu. Oltenii au ridicat puțin nivelul apărării. Șoavă, împins de Dilevski, a urcat undeva către zona din mijlocul terenului. Găman a respins acolo și acum încercarea de pasă a lui Prepeliță a fost anticipată de Papa Malik și Boștină cu o pasă către Adrian Cristea. Mult mai cu viață în el este Dănănaie, cel care respinge și acum așteaptă mingea de la Costea cel mic, o minge care n-a mai venit. Mihai Costea se va ridica. Balaj extrem de discret și de bun în această primă repriză. O degajare în tribune. Bornescu vrea acest moment mort pentru ca lui Mihai Costea să-i se acorde îngrijiri medicale, dar nu cred că are nevoie. Are nevoie de puțin timp de odihnă Costea cel mic, n-are încă 20 de ani, 21 de ani. Va împlini această vârstă în luna mai. Și Balaj fluieră finalul la fel de discret cum a fost toată repriza. Craiova 2, Dinamo 0 și mai avem 45 de minute la dispoziție. L-am văzut și pe copilul lui Claudiu Niculescu, băiatul lui Claudiu Niculescu. Spuneam, mai avem 45 de minute la dispoziție pentru a afla dacă mitul invincibilității lui Dinamo mai stă în picioare aici la Craiova. Cine a făcut raportul ăsta? Cine a scris mizeria asta? Gata, m-am săturat de atâta incompetență. Raportul ăsta e